Așa e pe tubuci, pe cap la paturi, pe jos sunt taracani, e prăpădenie. Mergem inițial în secția neurologie a spitalului din Florești cu o cameră ascunsă. Pacienții internați aici spun că gândacii noaptea sunt peste tot. Dacă pe acolo pe apă, chiar și pe pereți, dar pe stop, mă. Pică, cum Dar ce să facem? Deschidem ușa, o leacă de lumină și parcă nu... Dacă au o leacă de lumină, nu s așa de mulți. Și prin saltare se bagă și pune. În alt salon îi se spune același lucru. Nu trece mult că observăm chiar pe patul unei bătrâne gândaci, dar și insertarele noptierei de lângă pat. Și apoi nu vă-i frică de dâns și cum dormiți? Aceste două femei au confirmat chiar și în fața camerei prezența gândacilor. Când au venit copiii aia, ședem pe masă și ședem, da? Tot la acest etaj, unicul WC pentru femei nu funcționează, așa că pacientele sunt nevoite să strângă apă într-o căldare de fiecare dată. O asistentă medicală spune că în curând WC-ul va fi reparat. Ne ridicăm la următorul etaj și aici de gândaci știe fiecare pacient. Blocul terapeutic în care mișună gândacii nestingheriți are mai bine de 40 de ani. De atunci aici s-a făcut reparație o singură dată și aceea doar pe exterior. Administrația spitalului spune că pentru a face o reparație și în interiorul spitalului este nevoie de foarte mulți bani pe care deocamdată nu îi are. Nu, ei gândași noi periodic, îi facem dezinfecție și ei dispăreau. Așa că în ultimul moment, acum, noi nu știam că sunt. Dar asta nu e singura problemă, bătrânii spun că plătesc pentru tot, seringi, picurători și soluții fiziologice. Ieri am intrat, am cumpărat, iar s-a venit băietul, o cumpărat. Dacă nu ne dă nimic. Șcapi îți cumpărăm, injecții cumpărăm, spirituri, tot și vată, spirit. Directorul adjunct al instituției recunoaște și spune că problema e din cauza unei datorii mari pe care spitalul o are. Avem o datorie de vreo 800-900 de mii acolo în jurul față de firmele farmaceutice și temporar e necesitat aprovizionarea cu medicamente. Din cauza asta nu s-a creat starea asta. Directorul adjunct al spitalului dă asigurări că de săptămâna viitoare problema treptat va fi rezolvată, deoarece instituția a primit bani pentru medicamente.